go, danse! Schiuri frecate tot sezonul, de dimineața până seara, tot timpul copii, danse! 17 metri! Hai și ca un profi. La schiuri cred că nu mai trece nimeni, Alin. Nu, mai e greu de schiuri din 17 metri. Și Tudor Pascu! Go, go, go! Am făcut canal, să vedeți, dacă vreți, când aveți chef. Bine, bine, bine! Dați de mâine acolo și... Tudor Pascu iese frumos din bazin. Mă uitam în asta, mă uitam aici să văd ce filmezi și nu vedeam nimic, Aline. Sau aceasta a fost runda finală. Și Rockin' Hard, baby, Vlăduț! Asta a fost 18 metri și avem un câștigător, Tudor Pascu!